Noroc, băi, frații mei. Noroc, mami. Noroc, copii. Noroc, fraților. Dar nu zice noroc, acum cât să zice mai? Sănătate, cât să zice acum? Băi, fraților. Azi e vinerea mare. Vreau să fac o buruță. Se mai spune vinerea neagră sau... De asta arăt eu. Uite cum îți fac o casă, vrei? Și se spune din Biblie, dacă ținem... Dacă postim ziua de azi, ne iartă Dumnezeu pentru toate păcatele din tot anul. Și nu dau un pocăială, nu dau un nimic, dar fiți atenți o chestie și mă jur pe să moară copiii mei, că mă jurează. Am 46 de ani și am încercat toată viața să țin postul ăsta, vinerea neagră, și n-am reușit. Nici la Pârnai, nici în Libertate, nicăieri. Dă-te, tată. Nu știu, făceam ce făceam și mă înfructam. Azi m-a ajutat Dumnezeu, m-a rugat la El să pot să țin și eu în sănătatea la copiii mei, nu pentru mine, că eu... Pentru copiii mei. Și m-a ajutat Dumnezeu. În fine, nu de asta fac live. Băi, fraților, să vă dea Dumnezeu sănătate la toată familia voastră și la tot ce iubiți. Și ce vă doresc eu vouă la toți, și la prieteni, și la dușmani, care eu cred că n-am dușman, dar dacă te consider vreunul dușman, ce-i doresc eu ție să dea Dumnezeu mie, azi, Sfânta Vineri. Mai lăsați șmecheria deoparte, mai lăsați dușmania, mai lăsați... Uitați-vă așa în jurul vostru, vor să merlească, să ne merlească ăștia. Noi trebuie să fim bandiți, să nu merlim. Și nu mai trebuie să... Mai avem timp din noi acum să ne certăm între noi. Pistol cu apă. Între noi. Nu vedeți ce se întâmplă în lume. Și ștouri. Și mult ce vedeți din ștouri. Poate să se superi și Garda, și Iohannis, și Iohannis, și Zbârcitul, și toți. Am stat de vorbă eu cu cineva important. Virusul ăsta e un ștou. Virusul e pe bunii, dar e făcut cu ștou pentru... Ai înțeles? În fine. Nu sunt nici politician, nici nu mă interesează. Eu respect. Uitați ce barbă am. Să moară familia mea din am o lună de când stau în casă. Am mai ieșit de vreo 2-3 ori la cumpărături. Băi, mi-am place. Stau în casă. Eu abia acum am cunosc familia, copiii. Eu toată viața am fost numai plecat. Am fost numai pe la Pârnaiu. Abia acum stau și eu cu copiii mei. Să fac zi. Da. Toată lumea, nu numai Europa, tot. E un ștou făcut ca să
își fac ei ștorile lor, treburile lor și să ne țină pe noi să nu vedem. Să fim chiori. Da? În fine. Eu respect, am respectat. Nu respect de mă piș, Doamne, să mă ierte din ele, era să vorbesc ca că am ținut post toată ziua, m-a ajutat Dumnezeu. Eu toate astea ce am făcut până acum am respectat pentru copiii mei. Mi-e frică, bă, să moară copiii mei, să mor eu, să moară familia mea, cum? Degeaba. Dacă mor altfel. Să mă împuște cineva dacă merit, dacă trebuie să fac ceva. Am mor așa ca prostul de un virus. Și am respectat toate astea din cauza la copiii mei. Și am stat în casă și stau în casă. Stau în curtea mea, sunt fericit cu familia mea, cu copiii mei, încetul. Da. Tot mă uit așa la știri, mă uit la live-uri, mă uit la... Nu prea mai convine ce văd. Eu merg, bla, tot alea, tot. Mi-au venit mascații la poartă aici. Mi-a venit garda, mi-a venit și la frații mei. Da. Noi nu facem nimic, au venit să ne averteze, să sperie că eu știu ce crede ei. Da. Eu le mulțumesc la Gabor că au venit aici și la mascați. Și proști, dacă vrea să fac ceva, crede că dacă îmi pun în vedere nu mai fac. Că eu când am vrut să îi dau la unul băbârnac, m-am dus la miliție să cer voie. În fine, e vinerea neagră și nu vreau să vorbesc nici prostii, nici urât. Băi, fraților, rugați-vă pentru copiii voștri, pentru familia voastră, să ajungem bine, să trecem cu bine peste virusul ăsta. Și să nu vină Da, amenda la poartă. ăștia sară calul, o mai mânat o lună. Eu unul, ca să vadă, eu de asta fac live fost. Am acceptat și mai accept încă o lună. După 15 mai, dacă mai dăm cu amânare, eu unul nu mai stau în casă. Mi-e dor să merg să mă ierte Dumnezeu, să merg la o curvă, să mă ierte Dumnezeu. Mi-e dor să merg la un casino, să mă distrez. Mi-e dor să merg la un restaurant. Mi-e dor să mă plimb prin oraș. După 15 mai, dacă mai o să mă tocește ăștia, eu nu mai accept. Nici eu, nici familia mea, nici nimeni și nici încă 100 de ai mei. Nu vreau să influențez, nu vreau să îmbârli pe nimeni. Eu, unul, nu mai rezist. Am început să mă cer cu copiii mei. Deci eu cu copiii mei n-am stat, am stat mai mult pe la pârnaie și pe afară. Acum sunt copiii mei la mine și încerc să... Copiii se plictisesc, îi țin și pe ei în casă și fac obrăznicii. Și am început să țip la ei, am început să le dau câte o palmă la cur și nu-mi place, nu mă simt bine. Am acceptat o lună, mai accept o lună. Eu nu 2 săptămâni, am acceptat o lună, că m-am speriat. Am zis stau în casă, am făcut 16 ani de pârnaie, stau în casa mea un an, dacă e nevoie. Dar stau și 2 ani, dar să fie ceva adevărat, nu vrăji, nu ștouri de ale lor. În fine, vă sfătuiesc pe toți să stați în casă. Să ieșiți cât mai puțin afară. Vai, ce frumoasă! Până pe 15 mai. Da, acum Să ieșim doar așa, să ne cumpărăm cine trebuie, provizii pentru familie, pentru copii. După 15 mai, dacă mai dăm încă o vrăjeală de asta, eu unul vreau să mă bat cu miliția, cu Iohannis, cu cine o fi. Eu. Nu sunt beat, nu sunt drogat, nu sunt nimic. Eu, unul, Merișor de la Roman, nu mi rușine, nu mi, cum să spun să nu înțeleagă nimeni greșit.
Eu stau bine. Stau la țară, am beci, am provizii în beci. Înțelegeți voi unii ce spun eu? Eu nu mă plâng, mi-a nu mi-e foame, nici sete, nici nimic. Mi-a dor să mă plimb prin oraș. Să mă plimb așa pe stradă. Ce faci, bă? Și dacă mai dă Nea Ștefan ăsta încă o ordonanță de asta, eu prefer să merg la prânăi. Eu ies pe stradă, eu singur. Vrei să zici ceva urât? Și să vină la mine, să-mi spună de ce a ieșit. Că le explic eu de ce am ieșit. Că ea iese, fără mănuș, fără mască la muflex. Spune nimica. Da. Dar ce faci tu E, aici? deocamdată- Faci pastel? Acceptăm așa vrăjeala cum este, Face cu... facem Paștele. Nu mai vorbiți porcării. N-ai voie să te duci la frați, la surori, la mamă, la tată. Fac Paștele cu iubita mea și cu copiii mei. E bun și așa. Ce vrei să faci? Dar accept. Dar dacă după 15 mai o mai lungești iară, eu unul singur, eu ies, eu nu cum să spun eu, să nu se înțeleagă greșit, că l-ai fost al de la miliții. Eu, Berișor de la Roman, dacă se mai lungește vrăjela după 15 mai, pe 16 dimineață mai, la prânz când o fi, eu ies în oraș singur. Eu ies în oraș și să vină la mine garda, ce vrea ei să mă trebuie, să mă întrebe de ce am ieșit. Că le explic eu de ce am ieșit, cum vor ei. Le explic cum vor ei. Dacă nu mai stă copiii mei așa închiși, mă, frate. Copii, vor în parc. Copiii mei rămân în culț, rămân urși, rămân fără școală, nu mai fac ore de școală, nu mai fac nimic. Uite tot ce am învățat până acum. Pe copiii mei trebuia să trag anul școlar și acum trebuie să o iau de la capăt. Da. Dar copiii mei vor în oraș, vor la o cofetărie, o prăjitură, vor un suc, vor la o felie de pizza, vor la prin parc. Va veni căldura. Înțelegem ștou, cu virusul, cu de-alea. Dar să fii pe buni, nu ștori de astea care aruncă cu drona în țara care le convine lor, care consideră ei că e așa, și în orașele mari din... Da. Și duce manechini. Bă, postează pe astea, de la știri, se scrie multe coșciuge, ca să înțeleagă și că e de la TikTok. Și stai să vezi ce faci. Și ce bagă în sicliile alea? Manechini. Stai să... Nu, dă-ți de aici, că nu am timp. Dacă are unul cancer și moare de cancer, spune a murit de coronavirus. În fine, mai stăm, mai acceptăm, mai alea. Mă împinge. Și trebuie să-l bat acum. Da, frate, da, Costel, da, frate, știu. Casă. Băi, Treabă tactică. fiecare la început ne-am speriat, zang, bang, bang. Dar vedem ștorile pe față, au început să spargă doctorii. Au început să spargă gaborii, să spună tot. Am luat la copii, le-am luat de astea, de răceală, tisperii, le-am luat de alea, siropuri, cu toare. Și zice meu, o asistentă, să moară copiii mei, că mă jurați că e vineri. Nu cred în corona, nu-i niciun virus. Ce dracu. În fine. Au ștourile lor. Ai înțeles? Ați văzut? Fii atent. De când stăm în casă, în toată țara, deci nu într-un județ, două, într-un oraș, 7, în toată țara, să tai toate pădurile și să, bang, dincolo. Autoritățile, că nu mai vorbesc prostii, că vine să vorbesc prostii, să mă ierte Dumnezeu. Nu mai primesc români în țară, din zonele bifate cu roșu, cum ar fi Germania, Anglia, Italia, Spania. Nu mai primesc la vamă. Iohannis se roagă frumos, nu veniți. Că după sărbători avem morți, avem înmormântări. Dar de trimis
în zonele cu asta roșu, cu belea, cu pericol, au trimis sclavi la muncă. Cum vine șmecheria asta? Că nu înțeleg. Dacă vreau să mă duc și eu în Germania acum, mă lasă Iohannis, să mă duc să iau un copac și să-l aduc la mine acasă să-l plantez la mine în grădină. Băi, aiure, în fine. Da, îmi cer scuzi, băieți, îmi cer scuzi că vorbesc. Eu când vorbesc un pic sunt nervos, mă, frate, că... Și nu vă citesc mesajele, că... Eu nu știu ce urmăresc ăștia și ce vor ăștia, nu înțeleg. Adică eu înțeleg. Eu în mare parte înțeleg așa, dar... Mai stau. Eu, unul, mai stau încă o lună. Mai stau și până pe 15. Fac Paștele. Am și eu morți. Am un frate mort. Dumnezeu să le ierte viața mea, fratele meu. Trebuia să fim 5 băieți. Și-a murit unul. Mă doare inima. Trebuia să merg și eu la cimitir. Să duc și eu o floare acolo, la mormânt. Să-i dau de pomană. Bun, înțelegem, nu se poate. Am înțeles, bun. Dar nu așa nu așa ar trebui să autoritățile, nu așa ar trebui să procedeze. Eu aș proceda altfel în locul, aș spune așa, băi, care vreți să muriți și nu vă iubiți, faceți ce vreți. Atunci ați dădea de gândit. Te speria mai tare atunci, înțelegi? Băi, vrei să mergi la mormânt la frate, tu da, du-te, frate. Du-te, dă declarații pe propria răspundere, treaba ta. Dar ei impun. De ce impun? Că au ei alte scopuri. Da. Tată, zi lui Andreea să mi-aduc o apă și o sticlă de vin rece. Lasă-mă ce spun lui Andrei. Și apă și vin rece, tată, da? Apă rece și vin rece. Da, mă, fraților. Ce să mai vorbim? Ce să mai... Într-adevăr, au murit multe lumii, dar alea ștouri făcute. Băi, frate, Moise, George, Cornel, dar nu, tu vorbești așa că talent, nesimțire, dar nu e nesimțire, e bulangerie, e mafioțeală, nu nesimțire. Nesimțire e altă treabă, altceva. Repet, eu unul, după 15 mai, accept, fac Paștele așa, în curte. Nu poate să vină la mine un frate, o soră, mama mea, tatăl meu, nu poate să vină nici eu la ei. Bun, accept. Nu pot să merg la cimitir să dau, am un frate mort. Am unchi morți. Am pe bunica mea care m-a crescut în spatele ei până la 8 ani. Mama mea. Nu pot să merg să dau de pomană la nimeni, da? Bun, accept. După 15 mai. Dacă o lungești, fără motive. Eu unul singur ies în oraș. Ies așa, fără mască, fără ochelari, fără mănuși, ies în chilot pe străzi eu. Să vină la mine, să vină să-mi spună ce, că le explic eu. Ce. Da. Ștocari ăștia, bandiți, că, na, au învățat, ăsta e talentul lor. Au început să bage, cred că ați văzut și voi, și la știri, și la alea. Bine că la știri nu... La știri nu vezi de astea, nu spune nimeni nimic. Dar sunt de ăștia care, băieți deștepți. Ați văzut pe live, pe alea, pe Facebook. 5G, au început și prin copaci, ați văzut și prin alea. Lasă-mă, urât. Bill Gates, șeful nostru, Bill Gates, care bani mulți. Masoneria. Că Bill Gates e sclavul, săgeata la ăștia de la masoni, la masoni. Ce spun ăia, îi da comandă lui și el pac execută, care și creier
Și are și bani mulți. Și... Andreea, adu o sticlă de vin rece de la congelator. Adu și aia să-ți disfac. Da, mă, fraților. Băi, vedem ce-o fi. Da, frate. Da, Moise. Cornel. Bă. Să moară familia mea dacă mai știi cum să defilezi la un moment dat. Mulțumesc lui Dumnezeu și boda prostii. Eu nu mă plâng, eu mă plâng de... Mi-e dor de oraș, mi-e dor de... Nu știu, mi-e dor așa de... Și stau bine, mi-e rușine să moară familia. Mi-e dor, bă, să mă plimb. Acum sunt la țară, la mine acasă, sunt țăran, m-am făcut țăran. Stau bine. Mulțumesc lui Dumnezeu și boda prost. Că nu sunt bulangiu, panoramă. Eu mulțumesc. Și toată viața i-am mulțumit și toată viața Dumnezeu mi-a dat tot ce n-am crezut eu. Și mi-am bătut joc și îmi bat joc în continuare. De mulți bani. Da. Mă uit, am văzut vreo 2 live-uri la băieții de la București. Ăștia la Duduianu. La băieți. Fac abuz bulangii ăștia. Prea mare abuz fac gaborii ăștia. Te oprești în trafic, te oprești în degeaba, pe stradă. Poți să ai aia completată, cererea de alea. Șșt! Copiii, nu faceți gălăgii. Dacă ești interlop, cum spun ei, dacă ești țigan, dacă ești cu tare, bang, amendă, dar nu spune și ei 20 de milioane, direct bang, 200 de milioane. Îți ia mașina, îți ia permisul, îți ia de alea. Astea sunt abuzuri. Eu abia aștept să treacă 15 mai, să ies eu în oraș, să facă și mie așa. Să facă și mie așa. Nu vrea să vorbesc ca iurea, ăștia sunt cuminți de la București. Unii. Să nu înțeleagă nimeni greșit. Mă refer cuminți la modul nu să bat cu garda, nu. Predă armele, da, șeful, ia, alea. Eu nu rezist, eu nu suport. Dacă nu poți să zici, am băgat aici, nu poți să zici. Noroc, Oane. Nu poți să zici, n-am putere. Da. Păi da, băi, dar n-ai făcut ca lui, băi. Este greu, da, păi eu. Nu, mă, e mai lung. Da. Norovoru! Marcele! Norovoru! Băi, fraților, nu sunt beat, nu sunt nimic. Am băut vreo 2 sticle de vin. Fac mișto fraierii ăștia din noi. Fraierii. Așa, vorba noastră de bandiți. Fraierii. Dar nu sunt fraierii ăștia deloc. Și nu fac nici mișto. Își fac talentul lor. Scopul lor. Dar eu după 15 mai, dacă mai pun un ștot de ăsta, eu îmi iau copiii toți. Îmi iau iubita. Și mă duc la plimbare. Și dacă iau virus, ia eu, mergesc eu și cu copiii mei. Da. Ei, fraților, hai să nu, tot mă abțin să vorbesc și toată lumea li frică. Băi, ăsta e făcut un șto, nu numai din Europa, din peste tot. Că au mai aruncat-o și în alte țări și alea care nu dormea pe ei, asta e altceva. E făcut intenționat. Ați înțeles? Și mulți sunteți băieți deja și înțelegeți.
Eu nu sunt acum inteligent, nu sunt nici politician, eu sunt un pârnaiaș, un om normal, un incult, n-am multiclase, n-am făcut facultăți, Vezi că am umblat. dar e vizibil și unul cu 2 clase, la un moment dat își dă seama despre ce vorba. Mă duc să umbla. Nițănii în clase ca să-și facă ei ștorile lor, manevrele lor și toate astea. Mersi, vărule. Mersi, Mercel, famă. Băi, noroc mulți ani să vădească copiii și familia. Mă duc să umbla acum. Mai vorbește mai ușor, mai. O te duci. Vezi că el umbla la nisip. Dar nu vă jucați în nisip. Dar nu am jucat, am dat că eram prășteat cu nisip. Băi, oricum, trebuie să ne bucurăm ce vor fraierii ăștia să facă cu noi. Noi trebuie să ne bucurăm că suntem bine, suntem sănătoși, copiii noștri sunt bine. Ce ai făcut? Dar tu ai făcut așa, că te iubești. Stai jos. Andreea? Băi, vărule, Marcele, eu unul nu influențez pe nimeni să iese în stradă. Eu vorbesc despre mine singur. Eu nu vreau să iese nimeni în stradă. Eu, dacă o fi să ies în stradă, când consider eu, când va veni timpul ăla, și timpul, mă refer, după 15 mai. Eu dacă ies în stradă, ies eu singur. Eu nu influențez pe nimeni că să fac dosare pe de astea, să fac mandate, să fac, știi tu ce zic. Și să vină la mine atunci, să-mi spune mie un gabor, un militar, un mascat, ce cauți pe stradă, chiar arăt eu ce caut pe stradă. Sărea din cii. Din pământ. Da, adu soare. Ai televizorul? Marcel. Până atunci abia un șpiț și mănânc o de asta. Știi tu. Pune ceva. Am și șoric să moară copiii mei, dar m-a ajutat Dumnezeu să țin și eu post. Și nu pot să mănânc șoric, că m-am fruct. Da. Maro, ia pun de jos ăsta. Bag în gunoi. Andreea! Andreea! Acum ce vorbești? Mama, De o oră? ce? Totuși o melodie frumoasă. Cu copiii mei, cu de-astea. Nu mai pune de șmecherii, că îmi debate Dumnezeu. Ui, asta. Hai să ascultăm o melodie, fraților. Dă mai tare. Dar moare telefonul. Ui, vezi că ai prins aici. Și bineînțeles, pentru cel mai scump cuvânt al lui, Lucian Bufnea! Am fost și sunt să rămân un tatăl și la dușmanii mei să știe eu le spun. Pamfil! Copiii mei I love you! sunt păcini Bogdan! eu aș muri Pamfil! I love you! am fost și sunt să rămân Nu pot să mănânc șoric, bă, am să moară mare șaură. și la dușmanii mei să știe eu le spun. Copiii mei sunt ochii mei, eu aș muri pentru ei. Eu sunt omul
Pamfil, să mor tu și eu, să moară copiii mei, că mă jurați vineri și aulă să mor. Am 46 de ani. Toată viața îmi vine era neagră, cum se spune. Acum, cum ar veni azi, da? Vine asta. M-am chinuit și pe la Pârnaie să țin post, să nu mă înfruct și n-am reușit. Țineam, mă chinuiam în bancă. Și trebuia să-și băga Nea Ștefan coada, bani gustam din ceva, bani din șoric. Știi la Pârnaie ce făceam eu? Că veneam un frate de la Pârnaie. Îl chemam dacă are șuncă cu șoricul moale. Și uitam, pac, mă înfructam. Hai. E prima dată în viața mea, și bă, da, prostii, și mulțumesc lui Dumnezeu, că m-a ajutat azi să... Cine? Alexia. Când? Acum. Lasă-l. Bogdane, deci nu m-am fructat, frate, azi, nu m-am înfructat. Să moară copiii mei dacă m-am fructat. Că m-am rugat la Dumnezeu, că mi-a nu mi rușine, mă. I-am zis, Doamne, ajută-mă și pe mine azi să nu mă înfruct. În sănătate la copiii mei, lui mama, lui tata, câți bătrâni. Și m-a ajutat Dumnezeu, frate. Tu nu te-ai dat cu bea un șpiț. Cred că știi ce înseamnă să te înfrucți. Și dacă mănânc de astea, e din pământ. Știu. Îmi cer scuze, bă. Pune melodii. Copiii mei la mine. Nu sunt toți. Am numai 3 acum. Ăla mai mare e prin Grecia. Ce? Da, încă telefonul. De ce dă numai lumină? E dat lumina tare el. Se dă încet. Mai am 3 copii, ei, care nu pot să ajung la ei. Și nici ei la mine. Bine cu alte femei, să nu înțeleagă nimeni greșit. Că dacă erau în grădina mea, nu mă consumam așa tare pentru miliție și mascat și militari. Nu sunt în grădina mea, sunt cu alte femei, să ai mei, îi iubesc și pe ea, dar nu pot să mă duc și aduc, că nu-s trecuți în, știți voi. Bogdane, Pafil, ai zis bine, așa este. Că asta e inimă, da? Eu cred că e bine așa. Dacă poți să-ți iei, tu n-ai copii, tu nu înțelegi. Eu n-am ținut postul azi pentru mine, am ținut pentru copiii mei. Dacă Dumnezeu consideră că am putut, treaba lui. Băia bun. Dacă consideră că nu, să mă merlească pe mine, băi, nu pe copiii mei. Copiii sunt nevinovați. Eu am făcut la viața mea și Pârnaie și mi-am făcut și viața, am făcut de toate, m-am plictisit. Nu mai am ce să mai văd ceva nou sau... Atâta mi dor să mă merg la trag cocaină, să merg la casino, să merg de Dumnezeu azi, la curvi, atât. În rest, I love you. Această melodie este dedicată pentru Alex Mondialu și pentru familia lui frumoasă și, bineînțeles, pentru cel mai scump cumat la lui, Lucian Buftea. Mai am apă rece. Am fost și să-mi să rămân un tătăr și la dușmanii mei să știe eu le răspund. Bogdane, nu mai scris, mă. Las că vorbim mai târziu. Condu, fă-ți treaba la volan. Eu aș muri pentru el. Am fost și să-mi Vezi? Ei, la florile astea. și la dușmanii
câzi și albinii. Copiii mei sunt ochii mei, eu aș muri pentru ei. Eu sunt omul care banii nu l-au cumpărat și-am rămas tot ca pe adevărat. Copiii mei sunt ochii mei și nu pot trăi, Doamne. Bogdan, să moară copiii mei dacă am și nici dacă vreau. Nu vezi ce mănânc? De alea care îți place ție. Ce nu pot trăi, Doamne, fără ei. Trăiască mama ta, nevasta ta, cea mai scumpă. Și la toți fraților care vă uitați la mine. Sunt cel mai fericit bărbat pe-ai mei copii. Vreau să trăiesc, să le fac numai bucurii. Eu! Copiii mei sunt ochii mei. Băi, cu metre, dar mai trebuie de alea, mă. Aer vreau. Aer, cartofi de ăștia. Dit am. Sunt cel mai Tu știi că ai fost, dar n-ai prins. Era, ai fost acum, Vreau să trăiesc era iarnă, bă. Ia, dita. copiii mei sunt ochii mei. De asta îmi place, băi. M-am făcut țăran, mă. Și îmi place așa. Eu sunt omul care banii nu l-au cumpărat. E bine la țară, frumos. Am ascultat adevărat. Copiii mei sunt ochii mei și nu pot trăi, Doamne, fără ei. Copiii mei Băi, sunt ochii mei. îmi place să fiu țăran. Nu pot trăi Ia, copaci înfloriți de astea. Să rămână și ție la fel, Bogdan. Băi, ce bine să fii țăran. Andreea, Gheorghe Tănase, băi, tu cred că ești vărul meu de la Buhuș, cred că ești Cornel. Mai bag o dată. A, nici copii, nici nevasta? Lasă-o pe asta. Auzi, mami? Da. Auziți melodia lui cu mătru meu, cu mătru, fratele meu, lui Marius, al lui Fusin. Am auzit melodia asta până să-mi spun el, dar n-am
Îmi cer scuze că mai pun o dată melodia asta, că mi-a zis un frate de-a meu, fratele meu, nu cu mătru, nu de ale. Noi ne spunem cu metri la mișto, dar eu îl consider fratele meu. Dacă el nu simte același sentiment, e problema lui. Înseamnă că eu sunt mai fraier. Andreea! Dar care melodie? Care a fost? Da. Pune-o aia. Da. Da, stai că vin. Mulțumesc, frate. Trăiască familia ta. Daniel Huțanu. Și ți la fel, frate. Băi, fraților, pune pistopul un pic. Vreau să fac și eu un anunț familial, nu de alea. Am un nepot care e viața mea, îl cheamă Florin. Băiatul lui sora mea, Lili. Și are vreo câțiva băieți. Și acum 2 zile o mai născut un băiat, nevastă sa. Și mă mândresc. Ne iubește Dumnezeu. Se uită Dumnezeu la noi, că ușor, ușor îmbătrânim și ne dă numai băieți. Că avem dușmani, mulți. Avem dușmani gratis, fără să-i... Să ofere ei să fie dușman cu noi, că noi suntem mai grași. Nu știu de ce avem dușmani. Le-am făcut numai bine, nu le-am făcut rău. Noi numai bine. Când eu supărat prea tare, mai dacă te-o educativ, așa. Dar Dumnezeu, în familia asta, în rasa asta lui Cican, ne dă numai băieți. De ce s-a gândit Dumnezeu să facă așa? Să-mi dea numai băieți. S-a gândit, băi, ăștia, mi-au, pac, țac, îmbătrânesc ușor, ușor. Ei, hai să le dăm copii mulți, dar băieți, nu fete. Ca să-i protejeze când sunt în baston, să dea comandă taților din baston. Ia-l, tată, pe ăsta, ia-l, pe ăsta, lasă-l ca băiat bun. Na. Și doresc lui nepotul meu, l-am născut, are 2 zile, ca ești pula lui. Să trăiască măcar 70 de ani, nu mai mult. Și când sunt eu în baston, să aibă grijă de bastonul meu, să nu lase dușmanii să-mi dea cu piciorul în baston. Florin, așa îi spui la băieții tăi, la toți. Ai înțeles? Noroc, mersi Ciprian Suditu, frate. Trăiască familia ta la fel. Să rămână combi boss, trăiască și familia ta. Mulțumesc, frate. Bă, mai punem o dată melodia asta. O pun din cauza la un frate de-a meu, care îl cheamă Marius, al lui Frusin, al lui Păduraru. Eu așa îl consider, dacă el nu mă consideră, îl înjur acum, dar nu înjur că post, îl înjur mâine. Nu mâine, măi, când trece postul. Marius, când trece postul, să vezi ce te înjur. Ascultă melodia asta, că tu mi-ai zis să o ascult. Eu nu știam despre ce vrăjeala, acum o înțeleg. Ia
Cum se întâmplă treaba asta? Cine? Blonda? Mă ierti Sfânta Vineri de azi. Vedeți pe fraierul ăsta? Știți ce se roagă de mine în fiecare zi? Ăsta, care are 12 ani.
să-i dau un pistol să împuște pe toți dușmanii mei. Și eu i-am spus, tată, n-am nici pistol și n-am nici dușmani. Dacă vreodată o fi nevoie, îmi caut dușmani și caut și un pistol atunci să-l dau. Se roagă de mine în continuu, cum eu și prea mult. Dar i-am zis că n-am dușmani. Că mă cert eu cu unul cu altul, așa că îmi bem pe telefon, pe de asta. Dar dușmani avem și n-avem nici pistole. Și mă înțeles băiatul meu. Au, noroc, Florine. Pe el intrască copiii tăi. Noroc, frate. Da. Iubito! Lasă un pic alea și vin încă. Băi, dar nu mai le faci așa crudi, băi. Prea crudi le faci. Așa, între. Să rămână, Florine. Trească familia ta la fel. Pune un pic. Dă-te mai relax. Pune aia cu copiii, fă. Cum îl cheam pe ăsta? Știu. Florin Salam. Aia, Florin Salam. Las că am pus de 2-3 ori melodia aia pentru fratele meu, pentru Marius Solofosin. Dar doarme. Dă-i tată. Această melodie este dedicată pentru Alex Mondialu și pentru familia lui frumoasă și, bineînțeles, pentru cel mai scump cu mătra lui, Lucian Bufnia. Așa. Am fost și sângeam să rămân un tăpăr Au! și la dușmanii mei să știe eu le spun. Mario! Copiii mei Adu-și mea vinul și apa la congelator. Eu aș muri pentru el. Am fost și sângeam să rămân un tată și la dușmanii mei să știe eu le spun. Copiii mei sunt ochii mei. Eu aș muri pentru Trăiască familia ta, Hârjane, și ți-a la fel, frate. Sunt ochii mei și nu pot trăi, Doamne, fără el. Copiii mei Blocajele. sunt ochii mei ce nu Ce drept, Doamne? Ce mai cu telefonul ăsta? pot trăi. O nebunit. E descărcat ăsta. Cred că nici nu încarcă. Ia vezi, mă, încarcă. Da, în cap. Băi, nu încarcă, apasă pe asta. Apasă pe asta. Ăla. Mai apasă o dată. E roșu? Da, mai încarcă. Dar nu e încărcat toată și cât are la 172. Hârjane, trăiască cu familia ta toată. Frate, mai facem și noi un live. Că ne-o urchidit ăștia, nici la pânai nu stăteam așa cu minți. Gata. O, băi. Las că știu și eu. O, fratele meu, căpălău, Șerban, I love you. Să moară Marius Aurel. Dacă vrei, tu faci parte de aici. Tu ești familia mea, bă, înțelegi? Pentru niciun motiv. Așa am considerat eu în inima mea aici. Trăiască și cea mai scumpă. Adela, copiii tăi, frații tăi și cea mai scumpă. Dar fă, măi, tinerii, fă de astea. Las că m-am dus eu. Dar e crud, băi. Mai Așa, am mai- făcut acum. Ăsta. Aha. Las că mă duc. Mă duc să Ăsta a fost. Lasă, fă, am găsit. Hai, Ce? fă. Mario, Este în castron, în acolo. de-ai curățat, ai făcut? Da. Sunt castron. Sorry, hai. Mario, nu le fă prea uleoase. Știi tu, tale?
Hei! Joane, mai facem și noi cât un live, frate, că fraierii ăștia ne țin aici la... Eu nu mă consum așa tare pentru... Mai am un cartof, mai am un pișcot, un biscuit, știi ce zic, da? Sunt oameni amărâți, frate, care nu îi ajută deloc. Bine că, să fiu sincer, că toți suntem la fel. Eu mai mă doare inima așa pentru un amărât doi. Dar nu ne consumăm chiar așa de tare. Că dacă ne-am consumat și ne-am alea, am alergat pentru ei toată viața. Dar mă doare, uite, nu vreau să mă laud că e urât. Am niște amărâți pe aici, prin oraș și pe la grajduri. Nu-i bag în seamă nimeni. Handicapați, încăruți, bonlavi, copii mulți. Mă duc mâini, dacă mi-ajută Dumnezeu, să ajung până acolo, sănătos, dacă nu mor noaptea asta de virus. Asum pe fratele meu, pe Gabi, să vină cu duba, să mergem și noi acolo, să facem și noi, nu pomană, nu, eu nu fac pomană. Să dăm la amărăța aia, să simtă și ei Paștele, mă, frate. Să mănânce și ei o bucată de pască, un cozonac, o carne, o... Ai înțeles? Să rămână. Mulțumesc, Hârjane, crească familia ta. Mulțumesc, frate. Doamne ajută. Bă, hai să fiu mai scurt. E greu. Nu știu ce vrea să facă fraierii ăștia cu noi. Ăștia vor să merlească cu șusă, să ne merlească pe toți. Mi-au venit mascații la poartă, mi-au venit... Deja au aflat unde stau. Am lăsat apartamentul în oraș. Stă mama acolo cu măsa, două bătrâni. O aflat și aici unde stau. Știi ce nimic? Eu nu mă feresc. Eu trimis baby, că nu știa nimeni unde stau. Aici, lângă Roman, la periferie, aici, după barieră. Eu trimis baby, fratele meu, fratele meu, care l-am și șmecherii, l-am și crescut, i-am dat și șmecherii, ci și-o dat la cap singur. Dar nu mai vorbim de astea, acum că vine de mare. După blocuri suntem eu, atât. Da. Alesia, copii, dar ce faceți acolo? De ce vă cert? Vino cu acum afară toți. Bă, fraților, mă cer cu copiii mei, mă. Să vedeți ce ceartă pe mine în seara. Dar ce-mi place să mă cer cu copiii mei. Dar du-mă fetele afară, mă, tu ce cu ei? Cu ele? Hai acum, voi, să-și iei pe ele, ca poate, geci, hai, că e rece, se lasă rece. Băi, dar ce aveți, mă? Copiii? Andreea! Andreea! Cu mine aici. Adu pe Maia acum. Dă-i capotul pe ea în brac și la aici lângă mine. Băi, fraților, auziți ce copii am, băi? Copiii ăștia sunt nervoși ca taică-su. Scuzați-vă, fraților, mai punem o melodie. Maia! Vino acum aici, am zis. Stau, ceartă-te, certați-vă acolo. Cea mai șmechere melodie care mi se potrivește mie, asta e, să moară frații mei și copiii mei. Maia! Mai mulți decât prieteni prefăcuți. Ia auzi!
Adevărat. Per mersi te per ieri, dușmanii doar zile. Oh! Doamne, dușmani mai mulți, vechi prieteni prefăcuți. Per mersi te per ieri, dușmanii doar zile. Să rămână, trăiască frații tăi, surorile tale, măta ta, că tu copii, nepoți, tot. Adi Hârjan. Ia-uzi! Înapoi nu mă retrag. Băi, trăiască cea mai scump. Eu am scris Hârjane, I love you! De aici să moară Maru și Aurel. I-am făcut fapte și înapoi nu mă retrag. Eu am scris istorie, istorie și voi două litere. Băi, mama! Dar fă-ne mai coapte un pic, explode, bă! Această melodie este dedicată din partea mea, Monica Lupsa, pentru Costel Cordoneanu și pentru toți iubește-l. Pentru băieți! V-am rătorit să zburați, dar să știți să le purtați. Au! Știți că eu sunt campion. Adi, să mă vezi mort dacă mai scrie așa aici, că nu-mi place. Eu știu că tu mă iubești, ca între băieți frățești, mă iubești prea mult, dar nu mai scrie așa. Nu. Toți care suntem vagabonți, suntem băieți, ne iubim între noi, ne respectăm. Nu mai zi așa, că nu-mi place. Să rămână, hai. Băi, tu mă faci să plâng. Bulangiule, vrei să te fac bulangiu aici? Ah, Nu vorbi urât. să moară frate tu și familia ta dacă mai scrie așa, că plâng. Nu mai... Ne iubim între noi, vagabonții toți. Știu cine ești, știu ce am făcut pentru voi la Pârnaie. Cu garda, cu alea. Ei, nu mai scrie așa. Noroc, cocâlea, mersi, frate. Băi, dar pune pe asta aici, jos, aici, lângă mine. Maia! Dar tu vrei bătaie acum? Nu. Stai jos acum. Ia-ți scaunul, stai jos aici, lângă măta. Hârjane, să moară copiii mei și frații mei. Te iubesc și te respect pentru ce ai scris acum aici. N-ai mai ținut cont de lumii, de rușinii. Hey, I love you. De aici. Nu din stomac. De aici. Nici din plămân. Și scuză-mă că am spus bulan... Eu când mă alint, când am spus la modul frumos, băi, bulangiule, cum spun eu la frații mei, la noi, la ăștia noștri, îmi cer scuze dacă nu înțelegi tu cum... Ca între noi, mă, știi tu. Ce-a făcut? Băi, dar ce aveți, mă, copii? Eu zic până acolo și la scuipul. Dar de ce nu pui aici lângă mine? Nu, lasă că stau lângă aici. Ai. Maia? Nu ești cu minte? Tu ești cea mai rea? Tu ești cea mai țigancă de aici? Ești neagră, neagră, neagră. Uitați ce fată neagră am și obraznică. Cea mai neagră fată. Dar te arăt că ești neagră și urâtă. Hai, arată-te, zi că ești frumoasă, hai. Zic că ești Rapunzel. Hai, fă. Păi ia mâna, uite că nu mai te arăt, hai. Dar zi, sunt cea mai frumoasă. Sunt cea mai urâtă. Cred că a zis adevărul, fă, țăgăncușul. Să nu mă mai filmezi pe mine. De ce? Să nu mai te filmez. Dar ce faci? Cu mamaia. Mario, ce faci? Mario are o combinație de pun în loc. Să o bată pe alesea.
Ai văzut că zicea adevărul? Păi da. Hârjane, nu mi-am dat seama, m-am alintat frățești și ți-am spus bulangiule la modul frumos. Unde mai este un foc? Uite, na. Să rămână. Sunt fără. Și îmi cer scuzi încă o dată la tine, Hârjan, că ți-am zis bulangiule, dar la mod, eu când spun bulangiule la un frate de-a meu, cum să spun eu, nu știu cum să mă exprim, din suflet, când spun bulangiule, mă alint și îmi vine și să plâng. Să moară Marius Aurel. Să moară Aurel, care e viața mea, că îl știi și tu. De nu m-am alintat că ți-am spus bulangiule, la modul frățesc. Nu, aiure. Nu înțelegi tu, aiure. Ai înțeles? Loro, băieții, loro la toți băieții care sunt băieți, curați și adevărați, nu perversi. Mă refer la unii care te uiți la mine la mișto, să-mi bag, nu-mi jur că am ținut post, nu te uită la mine la mișto. De ce faci așa? Ce-a făcut? Zi-mi mie. Vrea să pună apă acolo la semințe că mănâncă fetele. De ce? Așa vrea el. Dar tu credeai că ești șmecherii ce faci acum? Glumeam. Și asta e glumă? Să bagi apă acolo? Nu le lasă și pe el în pate. Vrea că țin. Ai, uite de asta. Băi, am un băiat care vrea numai bătaie și vrea crimi. Să fac și el crimi. Uita, vrea să vă-l arăt? Pușcăriaș. Părnaiaș. De-abia s-a liberat acum de la Macarencu. Să moară Mario. Fă, băi! Să moară Maia și Alesia în intuiție. Uitați, părnaiașul ăsta. Vrea și el crimi, vrea război, vrea... Dar n-are pistol. Asta florile, uite, s-a dus la flori. Ala. Le miros. Băi, tu rupi... Ce faci, mă, țăranii, mă? Le miros. Dar ce frumos miroase astea, mă. Ai rupile dacă miroase prea frumos. Noroc, frate. Mersi, Sălciuc. Cu bolobos. Cărmâz, dar nu vorbești cu mine. Băi, Cărmâz. Vorbesc cu tine după Paște, în privat. Ai înțeles? Cărmâz, mi-ai pus o întrebare. După Paști vorbesc și cu tine. În privat. Că când bei ești ca nesimțit și când tragi cocaină. Ai înțeles? Eu spun, merișor, să nu crezi că dacă ești gras, am nevoie de tine. Stop, nu mai scrie nimica. Dacă ești băiat bun și iubești pe Sorin și pe Gabi, cu mine n-ai făcut până ei, ai făcut cu Sorin și cu Gabi. Dacă mai scrie ceva aici, ești pervers. Stop și vorbim după Paști. Te alinți cam mult și nu mi-am place să mă alin, dar să mă pui pe picioare, să mă lege, așa. Înțelegi? Cărmâz, eu sunt merișor. Eu sunt merișor și voi sunteți ăilalți. Știi tu ce vreau să zic? Nu! I love you. Dacă mai scrii ceva acum aici, înseamnă că ești obraznic și... Ce explic eu după aia? I love you. Te pupăm și noi. Care zi aia sparge băduța asta? Să vezi ce fain. Dacă ajungi să faci glume pe seama lui mama, care nu și-o permis, pe Cican l-am demontat toți, că o bătea pe mama când era mici. Pe tata, băi, că nu mă feresc. De tot pe locul meu, pe apă. Era mic eu și cu Aurel și o bătea pe mama Cican și noi am sărit la Cican. Și dacă tu ajungi să te droghezi prea mult, să faci o glumă pe seama lui mama, tu ești învățat așa, cu portofel, între voi, mamele, eu știu ce fac, vă putiți, ce faceți voi. Nu glumiți din mama. Mama mea, v-a crescut și primul. Mama, Valuca, trebuie să stați în genunchi, fac tot romanul și toată lumea. Vă pune așa în față, v-a crescut pe toți.
Poate pe tine nu, Cârmâz. Poate pe tine nu. Că tu nu... În general vorbesc. Nu mă sună acum. Păi dacă sunt live, tu mă suni acum? Cum să mă suni acum? Acum sunt live cu băieți, cu frații noștri, prietenii noștri de pe așa. Ascult o melodie. Noroc, Camboze! Daniel, I love you. Fratele meu să moară copiii mei. Ce dai, măi? Ce vrăjeală are ăsta, mă? Păi de ce să faci mișto din Așa fete? vrea el. Lasă. Cred că vrea să bage în borcan. Faci bine? Da, te cred, dar nu te cunosc. Hai, du-te la PlayStation, lasă-mă. Nu se mai duce. Bă, dar nu mai trebuie cu PlayStation-ul. M-am plictisit de el. Ia du-te și joacă-te. Da, mai azi. Dar ce nu luat aici? Hai, ia du-te și joacă-te și lasă-mi în pace. Vezi? Ia du-te, joacă-te pe tabletă. Ei, uite că nu vreau să stau afară, liniștită. Că și eu vreau să stau afară, liniștită. Te liniștită, e fata asta, e prea ocupat, frate. Băi, Cârmâz, Mă duc să învăț. Stai! Adun caietul. Din găzdar. tu ești prieten cu Sorin și cu Gabi, băi. Adun caietul. Dacă ești cu ei și cu mine și cu Aurel, dar dacă ești obraznic, mie nu-mi place prieten de ăștia la mișto. Bagă-mi în unii. Mulțumesc! Dă mai încet, tu. Mersi, Florin. Băi, panorama satului. Băi, Cârmâz. Deci vorbești cu mine pe live și mă suni. Acum eu trebuie să închid live-ul să vorbesc cu tine. E prea important să vorbesc. Ia de bloc. Poți să-i dai bloc acum. Bloc de tot. Că mă enervează Cârmâzul ăsta. Cine a apăsat un leac pe ăla? Cine le-a apăsat? Merge. Da, tată, bag acum. Băi, Cârmâz. Dacă se uită cu mai mulți, de asta nu pot. Cârmâz. Să mori în pușcării, 29 de ani, să mănânceară din ghium. Și să moară fata ta, dacă mai mă suni anul mea când sunt live. Că nu ești așa important pentru mine. Vezi că mă deranjez când beau. Că nu ești așa important pentru mine. Eu sunt merișor. Ai înțeles? Tu cu mine n-ai mâncat din farfurii. Nici cu Aurel ai mâncat, cu Sorin și cu Gabi, da? Vorbești cu mine, vezi că sunt live și după aia mă suni în privat. Ce vrei tu? Ce înseamnă asta? Vezi că nu-mi place, tu ești gras, aiure. Fii și tu gras cu talent. Ai înțeles? Poate ca o scârcotă să nu-ți faci dușmani. Sau vrei să o repari cu dușmanii care... Tu faci poze, după aia ești gras degeaba, du-te în mirușinii să vorbesc că e Vinerea Neagră. Mirușinii de domn. Ce-i dă? Să rămână Daniele, Camboze, să rămână tot cu familia ta. Noroc, frate. Vezi, băi, mergi în carcaia. Cârmâz! Băi, Cârmâz! Nu mai mă suna, că... Eu cred că tu ca o scârcotă. Cred că ai făcut poze că ești cu noi și acum ți-e frică să întimpim dușmanii noștri. Cârmâz, tu ești gras degeaba, toată viața ai fost gras.
Degeaba. Mie nu-mi place oameni perverși. La mine oameni perverși cade repede în genunchi și arunc după gard. Eu sui în copac. Fă dă bloc acum lui Cârmâz. Da. Vede când sunt la vorbesc cu el și mă sună. Adică el e cel mai important din toți. Să anulez pe toată lumea să vorbesc cu el. Tu îți dai seama ce important e Cârmâz ăsta, că l-audiu. Eu n-am nevoie, băi, nici de tine, nici de măta, nici de bunica ta. Eu te respect din cauza lui Sorin și a lui Gabi, dar eu... E și gras. Gata. Cum să-ți explic? E gras nașpa. Și eu sunt gras. Pe carantină, uite ce șunci am făcut pe... Dar tu ești mai gras ca mine și nu-mi place. Dacă ești gras, nașpa, nu-mi place. Nu fac glumii, că rămâs cu tine vorbesc. Nu fac glumii pe baza lui mama, cu portofel. Că îți permite Sorin, că sunteți frați, vă iubiți. Eu nu... Eu dacă zic că o fug pe măta în cur, e super. Dar tu te excizi tu. Vă place de asta. Să mă ierte Dumnezeu, uite am ținut, uite dracu, fă. Na, uite, am ținut până acum. Au trecut de mine. Nu m-a făcut. Au trecut de mine. Dar el așa glumește cu portofel. Fă așa să înjură Au ei. trecut de mine. Să moară Mărășoară, așa să înjură ei. Au trecut De mamă, de alea, de femei. Cred că își dă la mui unul la altul, la femei, știu eu ce fac ăștia. Au trecut slujba mai de mine. Nu a trecut, băi. Să ține până la 8-9. 7, nu? Da, după 8. Trebuie să treci abia după... Să mă ierte Dumnezeu, nu m-am înfructat, m-au făcut cârmâz, să vorbesc aiurea cârmâz. Aci cârmâz era la pădure, stătea la clămparul cu pișcotul. Sclavii lui Popianu mă face să vorbesc aici. Băi, vezi că mă... Dacă vrei să fii cu mine, frate, fii corect. Hai mă, lasă, să ducă, mă. Ai înțeles? Cârmâz. Nu fac glumii tu cu Sorin, cu portofel pe baza lui mama. Că mama mea, dacă nu era mama, nu mă nășteam eu și cu frații mei și voi, nu mai știa de voi nimeni de roman. Făceați să mă supăr și pe voi, cu vrăjeala storile voastre. Ori voi, cred că voi căutați să ne supărăm și pe voi, ca să nu mai fiți în spatele nostru, după copac, vi frică, vreți pace de alții, vi frică de zarzavat. Țineți minte ce vă spun la toți. Când am venit de la țară, de la ruptură, am fost 4 frați. Aurel, Merișor, Sorin și Gabi. Ce mai? Ați înțeles? Am fluierat acolo. Ce mai? Fluierat acolo. Noi am dominat câte 1000 de inși odată. Eu nu exagerez. Să moară copiii mei. Frații mei să moară și mama, copiii mei care sunt lângă mine acum. Dacă exagerez. Noi 4. Unul a murit. Unul, știți, a rămas 4. N-avem nevoie de nimeni, mă, că voi, dacă vă tăiem un porc, atâta, să-l mâncați și un vițel. În rest, bă, Doamne, iartă-mă. Uite. Ia și mai fost să faci... Vezi că astea sunt mai uscate, mai... Tu trebuie să te uiți la mine. Să te uimești. Doamne ajută hârjanii. Hai, vino. Doamne, te aștept, frate. Te aștept, băi, să vii la noi. Stai. Dea Dumnezeu să fie bine să treacă asta. Vino, frate, ia pe frate, ia toată familia, vino la noi. Veni și noi la tine, nu-i problemă. Vorbesc cu frații ăștia noștri care sunt perverși, care îi simt. Îi simt. Când e vrăjeala multă, știi că simți aici. Eu nu ales de la pârnai.
La Pârnaie când eram și când sunt, că eu m-am adus la Pârnaie, că eu când îmi place la Pârnaie dacă e nevoie. Halesc glumii vrăjeală. Ca să treacă timpul. Dar în libertate nu halesc. Că sunt liber. N-am de ce să te mai ascult. Nu pot să râd la mișto. Și am vreo câțiva prieteni care se folosesc de... În fine. Hai. Andreea, pune o melodie. Pune eu? Jane, nu mă referam la tine. Avem aici niște prieteni, niște frați. Asta e ăla. Ce costă? Asta e când... Ce cu ăsta? O sunat acum? Da, tu nu te-ai uitat. Uite aici. De bloc. Cine-i? Hai, măi, dă-mă fac. Și pe tine te-a sunat. Ia vezi cine este. Și dacă Da, că rămân... sun. Tu suni, măi? Da, te-a sunat. Să vadă cine e. Bine, bă, tate. Sună. Bine, băi, Mary. Sună. Hai, bă, eu stau acum, băi, îmi pui o melodie. Păi da, de ce zic? Băi, zic de aștept. Mai dă-i, băi. Maia? Ce fac? Maia, închide, du-o în casă. Du-o în casa Netia. Pe cine? Pe Maia, că pune De ce? melodii ce vrea ea. Lasă-mă, Maia, lasă-o. Stai așa, tată. Da, este. Du-o la când vede. Da. Ce melodie vrei, tate? Tati, Mary. Sunt mortul și Mario. Da. Bă, Mary, auzi o melodie. 2073. Tușicu, să rămână, trăiască bărbatul tău, Aurel. Vino să mă fur de la ei, că eu nu mai pot de ochii. Au, mami! Mi-ai dat toată lumea peste cap, m-ai lăsat cu Hai, fo! sufletul sărat. Mama nu te vrea că ești țigan, dar nu te vrea să Maia, cumva. uite la măta. Nici nu mai vorbesc cu nimeni. Au, Doamne, de când ai trecut pe strada mea. Ia, hai, mă. Maia, uite ce mamă, hai, dansatoare. Am să arate lui mama mea. Dar mă filmeam să arate lui mama mea. Mary, hai să nu vorbim azi de astea, că vine la neagră. Băi, mulți vor să fie bombardieri, ne copiază. Tu nu mai ai. De că doar eu sunt floarea ta de mai. Nu mai, mai tare, băi. Să mă săruți. Maia! Mă filmeam să arate lui mama, măi. Maia! Mama nu te vrea că ești țigan. N-ai un Nu pe tine, ia. Filmează, Maia! Filmează Filmează pe tata. De când ai trecut
trecut pe strada mea. Hai, nu chiar de mă, hai, vino de mă, Coste! Nu ce față? Dați cureci! Dați cureci! Lasă-mă, frate! Oleg! Hai! Norovaru! Noro mâncărică, Vlad! Dar ce e asta, mă? Plouă de acum? Hai mai bagă așa că avem... Lasă! Ia-o-ți, bă, văru! Noroc, Bernard! Fratele meu! Tine jur iubire. Tu pentru mine ești lumina Ochilor! Ai glumit cu ăla. Aveți că e 1:30. Pe tine jur iubire, te iubesc de Sunt live, nu vreau să ți-o dau. Mami, nu vreau. Ana. Băi, dar bate vântul. Ce? Băi, vezi că... Dar de ce pui tu pe masă? Ce ai făcut așa? Dar ce miroase ars? Ce a spus acolo? Băi, miroase ars! mine știu că mă Mă iubește Dumnezeu! Mă iubește! Cam... mi-a dat o dragoste după sufletul meu. Mai stai! Mai stai, dăm săruturi nopților de O filmează fata mea acum. Pe mine știu că mă iubește Dumnezeu. I-a dat o dragoste după sufletul meu. Mergem înăuntru. Flo, vine viceria. Dăm săruturi nopților de rai. Neagră. Am o fată foarte neagră. Uitați ce fată am neagră. Și știrbă, n-aș dinți în gură. Tătălău, I love you. Cătălin Stan, tătălău. Se nimite de la Vaslui, de la Părnai, numele tău. Ești la mine cu paravan, să nu se superi cu metrii tăi. Of! Băi, deschideți-vă inima, fiți sinceri, cum sunt eu. Că nu aveți de câștigat nimic, numai de pierdut aveți. Eu sunt verișor. Voi stați pe lângă casă, veniți o oaie, un cal,
Cu șmecherii. Cu mine vorbiți. Și eu talent vă dau. Știți voi ce zic? Haide băi înăuntru, chifig băi. Mergem. Dar nu-i rece. Eu văd mai. La ce femeie? Poate văd și cu Alea și alea cu ăla. Copii amărâți, dar este Iau și melodii. Haide de fată. Te-aș voi. numai la de prost mă sluga nimănui n-am fost. Ia. M-am stat să mă tocmesc de-atât muncesc, mă. N-am făcut pe precupețul, la muncii mi-am cerut prețul. Am trecut și eu prin multe, ca bradul crescut în munte. Fie până viscol în soare, razii rămân în picioare. Și melodii să moară copiii mei. Am trecut și eu prin multe, ca bradul crescut în munte. Fie până viscol în soare, razii rămân în picioare. Să moară Mario, dacă am auzit-o în viața mea până acum. Să moară copiii mei. Au venit așa, măi. Dar cine e ăsta? Ăla care e și cu aia, care îți plăcea ție. Tot ăla? Da. Uite numai melodii de asta. Ăla trebuie să-l cunoști. Pentru băieții mei. Băieții mei felul 2. Că băieții mei sunt aici. Băieții mei felul 2, știți voi. Aia că le făcea focul, grătarul. Casă mare, cu livadă și tot ce Ia. Casă mare, zic sa, cu livadă. are când a fost al dracu. Oh! Am frate pomii, mă! Vastă bună, cum să nu-i A răsărit pomii, bă! strună. Am trecut și eu prin multe, Stați fetele mele și fata mai mare. Adu copii, adu băieți să fă. Să mor eu. Uitați-l pe cel mai mare criminal. Pornăiașul s-a liberat de la Macarencu acum. și eu prin multe, Șoric, mă? Să mor eu, să moară. Las-că de la congelator. Deși razii rămân în picioare. e poate, Codruț, la că-i spun eu. Chiar și atunci când Știi ce face Mario? eu tot tare m-am ținut Mi-a furat-o șoricul de frigider. mai slab dacă mă vedeau, în picioare mă călcau. Astăzi trec și mă salută, Codruț, de poate. mea se uită. Mi-am oprit vreo un kil și două, nu știu, un kil și ceva de șoric. O dat peste el Mario, îl mănâncă tot. De la porc, ultimul porc acum. L-au dat peste el, bă. Am oprit să bem acum la un banc, să luăm o... Am ținut și un răgimaj, mă. Ai auzit, da? De striptease. Vine baba. Asta lasă să joace. Lasă-l jos. Să terminăm melodia, mai nu mai dați.
Da, ne poate. Doamne ajută. Băi, Dumnezeu să o ierte pe Cornelia, pe bunica ta. Ce pot să spun? N-am ce să spun. Tu nu erai născut, ba erai născut. Eu știu pe Cornelia, să fii țănă ușoară. Dumnezeu să o ierte, băi, ce vrei să facem, băi? Ce? Asta e viața. Raluca, Ralu. Am auzit pe niște live-uri în jurături și... Vorbește tu puțin cu... Zi ceva lui Raluca, Ralu. Zi ceva. Și ce? Auzi, soră, poate ai auzit greșit, dar dacă ai auzit înjurături, poate poți să-mi chiloți în gură și diaria după ce mă cac, poți să-mi în gură. Cui spui? Scuz-mă, lui Raluca Ralu. Ai auzit niște înjurături? Nu vorbi soră. așa. Nu vorbi așa. că Dar nu- Raluca Ralu, mânca mi-ai căcat după ce mă cac. Ei, nu vorbi așa, mă, soră, că poate... Soră, poate mănânci diaria după ce mă cac. Dar nu, dar poate vrea să fii curva mea, Raluca, Îți Ralu. place despre ochelari sau despre hândel? Ești geloasă, vrei? Nu geloasă, dar minciudă. Că... Raluca, Ralu, nu o băga în seamă. Dacă te înjura să mănânci căcatul, nu-l mânca, nu fi prostă. Chiar dacă ești confals, dacă ești băiat, Raluca, Ralu, nu-i mânca căcatul ei. Nici dizenterie. Bă, nepoate. Sancăre, mă, nepoate. Codruț, te-ai eliberat de la Pârnai. Sar tot acolo ești. Băi, Meri, știm, frate, astea. Băi, tată. Andreea! Băi, tată, nepoate, îmi cer scuze. Vine vântul, vine de astea, mă, ploile de astea. Uite, mă bag în casă la țară aici. Ce cald e la țară, mă. Nu, până la mă, Doamne iartă. Ești acasă. Oprește muzica, că vorbesc cu Codruț și cu Meri. Bă, nepoate, Ce fac? hai că intru înăuntru, închid. Codruț, cu tine vorbesc. Vezi că închid 2 minute să vorbesc cu tine și dau drumul la live, da? Înapoi. Intru în casă, băi, că e frig. Știi că sunt la țară aici, m-am făcut țăran. Maia, Codruț, te sun la cuș. Hai, închide-o că fă.